Ziua 2 de lucru. Astăzi ne începem ziua mai târziu, de fapt tot cam ca ieri. Ne-am trezit pe la vreo 9:30. Ne-am odihnit că eram rupți de oboseală. Am fost la micul dejun super copios pe la 9:30. Ne-am umplut burțile și ne-am luat așa un pic de somn, un pic de oboseală, de amorțeală, de dureri de cap, de burți, de minți, de creier, de picioare, de dinți. Ne-am luat toate durerile după ce am mâncat. Oana se simte vizată de dureri. Și ne-am odihnit puțin. Aici e recepția. Hello! Și acum ne-am pus pe drum. E undeva la 2, asta este cazarea noastră. Pui tu pe hartă să vedem cum ajungem la plăjică. Bate vânticelul cam ca ieri. Cred că încolo trebuie să mergem. Încolo. Că se vede plaja. Aha. Și acum am ieșit la o plăjică, deși indicele de ultraviolete e ridicat. O să mergem. Eu uite acum văd copacul ăsta. Hă? Ce tare ești că e vopsit. Mergem la o plăjică ce se află la o distanță destul de apropiată de cazarea noastră, la vreo 500 de metri, așa. Bineînțeles că mergem pe jos. Cred că trebuie să mergem până la intersecția aia. Hai să coborâm pe partea cealaltă. Să traversăm, de fapt. Uite, vezi public bus, deci au autobuze. Au public bus, da. Și chiar aici e stația, nu? Bun. Cam asta. Aseară am fost, am plimbat. Nu știu ce voiam să mai zic. Voiam să mai zic ceva interesant, ceva funny. Prea știu. Vedem ce plajă e asta. E Metalia sau cum se cheamă? Maralia. Metalia știi că se cheamă aia din Tasos. De obicei ăștia au cam aceleași denumiri. Metalia, Paradise Beach, Super Paradise Beach chiar lângă. Da, uite că uitam aici e se arată la ce distanță e aeroportul, la 2 km de zona asta, suntem noi. Și destul de aproape, după cum spuneam. Da, practic ne îndreptăm spre centru, căci spre centru e de mers cam 1 kilometru jumate așa. Iar până să ajungem în centru, probabil va trebui să coborâm undeva în zona asta pe aici, unde se face o plăjucă. Și dat fiind că avem dureri și așa, o să rămânem prin zona astăzi. Probabil mâine o să mergem la distanță mai mare, în căutarea de alte plăjuci. Sau poate chiar o să mergem la piscină să vedem. Căci cazarea noastră are și o piscină, dar nu nu acolo, nu în resort, nu în complex, ci la o altă locație. Trebuie să întrebăm la recepție să vedem. Și poate ajungem și acolo să vedem ce e, cum arată și cum se prezintă situația. Vom vedea. Mai avem timp. Până una alta mergem pe plajă. Da, și în timp ce ne îndreptăm spre plajă, mi-am adus aminte ce voiam să mai subliniez și să mai amintesc, că această cazare, da, într-adevăr, am găsit-o la un preț bun
fiind amplasată foarte, foarte aproape de centru, de orășelul vechi. Doar că inițial făcusem rezervarea pe Booking prin iulie, pe la jumatea lui iulie, cam în momentul în care am cumpărat și biletele, că biletele le-am luat la fel din timp, biletele de avion le-am luat din timp și de-aia am beneficiat și de discount. Bine, am avut și Wizz Club discount, care a oferit un discount suplimentar, iar la momentul ăla a fost o ofertă de bilete cu reduceri și am reușit să fixăm prețul ăsta. Bun? Și la momentul respectiv când am rezervat și cazarea, prețul era undeva la 17 milioane pentru cele 4 nopți, 17 milioane incluzând micul dejun. Bun, asta se întâmpla în iulie, deci acum 2 luni jumate, cam așa. Și între timp, ok, am zis ok, am scăpat, am rezervat. Trebuie să o luăm pe aici cumva? Și între timp ne-am apropiat de ziua plecării și zic hai să mă uit să văd ce cazări mai sunt. Cumva așa am zis aleatoriu, hai să vedem poate găsim ceva mai aproape, poate s-a mai schimbat ceva. Surpriza a fost că într-adevăr Booking-ul, pentru că nu s-au rezervat toate camerele din locația asta, a adăugat niște discounturi suplimentare. Dar atenție, Booking-ul, nu hotelul. Și am zis ok, wow, super tare. Discountul destul de semnificativ, deci de la 17 milioane, mă rog, 1700 de lei, stânga aici, nu? De la 1700 de lei la 1300 de lei. Și am zis wow. Păi și ce facem? Am zis hai să sun totuși la ei la hotel, ceea ce am făcut, am sunat la hotel să întreb, domne, cât este normal prețul acum sau ce ți-a aplicat un discount, ce s-a întâmplat? M-a spus nu, noi n-am aplicat niciun discount, prețul este același ca de obicei, doar că probabil Booking-ul oferă un discount suplimentar, mă rog, și pentru faptul că sunteți client Genius și într-adevăr am level 2 la Booking la Genius. Și oferă un discount suplimentar. Noi vă putem oferi prețul întreg. Și am zis ok, bine. Și atunci ce e de făcut? Pentru că sunasem într-adevăr să fac rezervare prin hotel. Deci luați legătura cu cei de la Booking și probabil vă vor aplica discountul. Atunci am zis ok, bine, ce o să fac? O să anulez rezervarea, pentru că rezervarea într-adevăr, ăsta a fost iarăși un avantaj, că am avut rezervare gratuită până pe 27, până înainte de plecare cu 3 zile. Și am zis ok, anulez și refac rezervarea. Ceea ce am și făcut, atenție la mașini, ceea ce am și făcut și hop, ne-am trezit cu un discount de încă 400 de lei și am reușit acest deal, această afacere super, super bună. Da, în general e destul de scumpă stațiunea, se știe, Mykonos e stațiunea vedetelor, multe vedete de la Hollywood, mă rog, în fine. Oameni cu bani în general vin în stațiunea asta, ca și în Santorini. Noi nu suntem oamenii cu bani, probabil nici nu vom ajunge vreodată oamenii ăștia cu bani, nici nu ne dorim, dar am zis ok, avem biletele, avem cazarea, hai să mergem. Și într-adevăr, e un preț foarte bun. Perioada încă este propice pentru sta la plajă, pentru plimba, stat în aer liber. Soarele răsare de vreme în jurul lui 7, apune tot în jurul lui 7 aici. Iată și plaja. Aici e chiar liber, e chiar super chill. Super chill. Exact asta îmi doresc de la o plajă. Da. Hai să vedem ce e. Și ce are 3? Ce are 3 stele pe... Are doar 3 stele? Ah, ciudat. Bine, pot să-mi imaginez că oamenii sunt din ăștia
cofiță și probabil că își doreau să aibă 7 baruri pe plajă, șezlonguri, exclusivitate. Corect. Aici n-au. Da, și aici e o plajă Da. neamenajată, să zicem așa, sunt doar câteva șezloange, mă rog, șezlonguri. Uite mă, cred că puteam să luăm pe aici, sincer, cumva, dar nu știu. Pare că duce la casă. Da. Plaja, într-adevăr, pe Google Maps avea niște recenzii, adică avea o notă mică, de 3 de ceva la 3 și ceva, da. Da, într-adevăr, ăsta să fi fost motivul. Arată ok, o să vedem acum. Noi am venit să stăm liniștiți, să ne relaxăm, bem o bere, ne bronzăm puțin, ne filmăm un pic aici în colț. Și cam asta. Dar da, cred că afacerea asta e chiar bună, ce am realizat acum cu Mykonos. Mult mai ieftin decât litoralul nostru, cu siguranță. Cred că mai ieftin și ca la bulgari. Nu știu în momentul de față ce prețuri sunt pe la bulgari, dar așa tata e. Asta e. Asta e spiritul. Nu cu mașini 4x4 și cu nebunii din astea. Bike 4 euro, car 10. Pentru mașini. 10 euro Bike, 4 parcare. euro. Și bike îți ia pentru pentru motocicletă, da. Motocicletă. Cred că la asta se referă, nu cred că se referă la bicicletă, cred, nu știu. Pana mea ar trebui, nu știu. Dar și pentru bike 4 euro e destul de scump. Ce până mea e, mă? E o e ăla, e restaurantul ăla ce fi fost el înainte. Ok. Acolo sub deal, pe unde am luat-o, uite ce frumos se vede, interesant resortul ăla. Era destul de adăpost, nu, parcă nu se simțea vântul atât de tare. În schimb pe aici, a început să se resimtă vânticelul. Coborâm pe aici? Let's go! Da, uite aici e părăsit ăsta, restauratul ăsta ce-o fi fost. Sau poate fi fost mai în sezon, dar nu cred, nu, pare uitat de lume. Aici sunt și valuri mai puternice. Ce ai zis? Pietre în apă? Apă-i sărată? Da. Nu cred că o să mă aventurez prea mult față de ieri, unde am putut să not lejer, era cam piscină marea. Chestia e că noi suntem aici pe partea, ce parte e asta? Partea de vest. Partea cealaltă unde am fost ieri era partea de est. Și pe partea de est se pare că vântul e, sau nu prea e, mai mult pe partea de vest. Chiar bate vânticelul. Chiar bate vânticelul. Ok. Hai să vedem. Stăm un pic aici, vedem care e treaba. Și poate, dacă nu ne place prea tare, putem să încercăm și plaja din centru. Putem să încercăm plaja din centru de acolo. Și camera pe mine acum, pentru că ce vrei să pui presiune pe mine să mergem în centru acum? Da, vreau să cumperi bine. Da. Vedem cum e, că bate vântul tare aici, nu poți să stai. Da. Ce faci aici? Nu merg în centru. Nu merg, nu merg în centru. Da, nu merg în centru. Se știe, să se noteze. Elvis just left the building, că bătea prea tare vântul pe plaja 3 stele. Cred că de-aia au dat și 3 stele, că bate vântul tare. Și da, nu puteam să stăm, că n-aveai cum, apa era oricum prea, sunt valuri destul de puternice, sunt și pietre. Și mergem către piscină. Plaja la care am fost se chema chiar așa, Megali Amos, scrie chiar pe pancarta asta. Iar hotelul la care trebuie să mergem
E ăsta, Poseidon de aici. Arată bine. Bă, cred că ăsta era hotelul ăla unde găsim eu. Mai mult ca sigur ăsta e. Unde găsim așa o ofertă destul de bună. Acum cu reducerea. Hai să mergem, nu mai traversăm. Și pe unde trebuie să o luăm? Hai să vedem. Suites. Reception. A, uite. Piscină. Piscinuță. Vrei aici? Ha? Cum? Nu înțeleg ce zici. Dacă mai sunt șezlonguri libere. Cum să nu iau, uite tu acolo? Hai să vedem. Aici sunt două. Și pe urmă ce spusese, trebuie să mai zicem ceva? Acum nu mai ce nimic dacă am ajuns aici. Ce să mai zicem? Ne așezăm și se ca la noi acasă. Nu știu. Ce vrei? Uite, bă, cum mai sunt două și în partea aia. Hai să vedem. Uite, bă, că sunt două aici. Da, nu știu dacă stă cineva. Nu, nu cred că stă nimeni. Da, nice. Arată bine. Hai să ne hotărâm să vedem unde stăm. Făcut o baie la piscină. Lejer. Apa e bunicică, vântul e mai potolit. Citim o carte acum. Oana, ce carte citești acolo? Google Maps. By Google. Google Maps, mai pe Google. Bun, am citit și eu bestseller ăsta. Bravo. Ne relaxăm. Și după care mai vedem ce mai facem.